Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În clipul de față voi dori să testez acest amplificator în clasă D cu PAM 8610. Din păcate nu o să pot să dau acest radiator jos pentru a putea vedea denumirea integratului, așa că o să pun o poză pe ecran. Anterior am testat un amplificator în clasă D PAM 8403 de 3W. Dacă doriți să vedeți clip cu teste al acestui amplificator, aveți un link în partea dreapta sus sau în descrierea acestui episod. Hai să vedem intrările și ieșirile. În partea din spate avem jack-ul, intrarea audio, conectorul DC, tipic la 12V, însă în datasheet spune că putem alimenta până în 15V, ieșirile. Eu am notat minusul în lateral, n-am mai stat să caut unde se duce către acel integrat, dar în mod normal minusul este în margine, plusul în centru. Primul canal, al doilea canal, da? Ce condensator avem? Pe partea de alimentare, un alt filtru suplimentar. Mă îndoiesc că este Nichicon, în fine, cu siguranță este imitație de Nichicon, de 2200 de microfarads la 35V. Puteau pune și de 25, dar repet, nu știu dacă este Nichicon cu adevărat. În față avem un LED pentru a indica faptul că este alimentat circuitul. Avem un potențiometru. Acest potențiometru nu este pe partea de intrare audio, cum suntem obișnuiți de regulă, ci controlează în curent continuu integratul. Are un pin de intrare către acest integrat, unde se face reglaj în curent continuu. Probabil pentru a nu avea zgomot de fond prea mare. Aici, din păcate pe AliExpress unde am cumpărat nu indică nimic ce fac aceste chestii, acești jumperi. Așa că am căutat din datasheet și se pare că primul de aici reprezintă power on, power off, adică oprești și pornești. Dacă vrei să pornești, pur și simplu faci scurt între cei doi pini. E pus deja un jumper pentru power on. Și pentru mute se folosește zona de aceasta, zona cu acestui conector. De aici, trăgând două cabluri către un switch și activezi funcția de mute. O să facem și testul în minutele următoare. Gata, am atașat. Încă nu am pornit alimentarea, sursă de laborator. Hai să o pornim deja. Am pornit. S-a auzit un mic bip. Brum nu se aude, este tot în regulă. De câte ați observat, LED-ul este roșu pentru a indica faptul că circuitul este alimentat. Ce e straniu înainte de a da muzică este că acest power on, când eliminăm acest jumper, mă rog, când îl punem la loc, deci când pornim se aude un bip. Mă rog, în fine. Partea de mute o să o testăm cu muzică. Ok? Trebuie să punem un knob aici. Gata. Și acum să testăm și funcția de mute. Da? Mute. Da, deci aici e zona de mute. Scurt, punând un jumper sau un întrerupător în zona aceasta, activăm funcția de mute. Fiind un amplificator în clasa D, nu putem măsura puterea direct pe ieșire, deoarece avem acea frecvență de comutare specifică. Stai să vă și arăt. Mă rog, atât cât se vede. E o frecvență de comutare de aproximativ 270 și ceva de kHz. Așa că suntem nevoiți să aplicăm un filtru trece jos, low pass filter, și după nu mai avem acea frecvență supărătoare
Ce voi dori să măsor la acest amplificator PAM 8610? Puterea pe o impedanță de 4 ohmi și 8 ohmi, la tensiunea de alimentare de 12V și de 15V. Prima dată vom testa la 12V, să vă și demonstrez că sunt 12V. Da? Ca de obicei, testul se face la o frecvență de 1 kHz. Prima dată pe impedanță de 4 ohmi. Intră în clipping. Hai să spunem 20,6V. Deci la 12V și impedanță de 4 ohmi ne-a dat 20,6V vâr la vârf și ne rezultă o putere de 13W RMS, puterea reală. Să testăm acum la o impedanță de 8 ohmi, cea care se vede în imagine, da? Tot la tensiunea de 12V, mărim până intră clipping, a intrat clipping, micșorăm, da, undeva pe la 22,4V. Deci am măsurat cu osciloscopul 22,4V, vâr la vârf. Din calcul ne-a rezultat o putere de 8W RMS. Iar acum vom testa alimentând circuitul la 12V. Hai să vă arăt dovadă. Da, 15,1V. 15. Pe sarcină de 4 ohmi, porni semnal pe intrare și undeva pe la 25 de volți vâr la vârf. Deci am măsurat cu osciloscopul 25 de volți pic to pic și ne-a rezultat o putere de aproximativ 19W reali RMS. Și acum pe o impedanță de 8 ohmi, tot la 15V, mărim până intră în clipping, vedem unde intră, a intrat deja. Deci undeva 28 de volți vâr la vârf. Deci am măsurat o tensiune de 28 volți vâr la vârf și am calculat o putere de aproximativ 12W RMS. Hai să facem și un test de scurt circuit și apoi și răspunsul în frecvență. Test de scurt circuit. Scurt. Da, și a revenit. Am crezut că s-a ars, dar nu s-a ars. Se pare că după ce faci scurtul, da, scurt, el nu își revine decât atunci când îi oprești alimentarea și apoi îi dai drumul din nou și își revine. Hai să facem și un răspuns în frecvență. Să micșorăm frecvența. Pornim de la undeva pe la 10 Hz. La urmă de la 10 nu ne interesează. Și de la 20 de Hz. Undeva pe la 20. 9 volți. Creștem. ...150-200 de Hz, 800 de Hz, 4 kHz, 10, aproape de 10, 9,5, e chiar bine. 13 kHz și aici începe să-mi atenueze. Placa mea de sunet nu atenuează așa de mult. Deci, practic, atenuează acest amplificator. Hai să vă fac testul și cu placa de sunet la intrare audio ca să vă dovedesc. Da? Deci, acum este direct din placa de sunet, da? Și să micșorăm la frecvență mică, milivolți vâr la vârf, mărim. 800 și ceva. Și de câte ați observat, se menține liniar. La 16 și încă avem 900, e în regulă. 18 kHz. 19,7. Deci abia peste 19 deci pe puțin peste 19 începe să atenueze. Da, deci un pic, deci practic este infim. Placa de sunet este în regulă, deci am ieșire liniară. Pot să folosesc placa de sunet, cea de la Asus Sonar U7, destul de bine pe post de test audio, să testezi amplificatorul pe partea de răspuns în frecvență. Deoarece are liniaritate până în 20 kHz, destul de bună. Chiar foarte bună. Și atenție, este fără egalizator.
Iar acum, concluziile de final. Din câte se observă, la alimentarea de 12V pe 4 ohmi avem 13W reali, pe 8 ohmi 8W reali, iar la alimentarea de 15V avem o putere pe 4 ohmi de 19W și pe 8 ohmi de 12W. Din ce am observat, eu nu prea aș avea încredere să alimentez circuitul la tensiunea de 15V. Parcă am senzația că chipul nu cred că ar ține termic, deși el spune că are protecții, dar n-aș avea încredere. Iar în datasheet el scrie că are 10W la 13V. Cred că dacă aș mări tensiunea la 13V, probabil ar fi puterea aproape de 10W. Chiar respecte ce scrie acolo. Ce să zic, răspunsul în frecvență mi se pare chiar în regulă și nu vine a crede că un circuit așa de micuț să aibă puterea asta. Da, asta e, așa e clasă D. Cam aici se termină acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de acel buton de like, să vă și abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune! La revedere!